Salutare, guys, și bine v-am găsit la un nou vlog de pe acest canal. Sunt Sebi. Astăzi o să ne jucăm Granny și bunicul. Încercăm să facem, nu știu, multe ceva, scheme sau ceva. Nu știu, hai încercăm să scăpăm astăzi cu barca, dacă vrei să da sau nu. Încercăm să scăpăm astăzi cu barca. Bine? Ce putem să facem și ce nu. Haideți să dăm drumul la treabă. Acum pornim. Un prieten de-al meu, pe nume Bogda, vrea să scăpăm astăzi cu barca și cu barca o să scăpăm. Haideți să-i dăm drumul la treabă. Chiar că e mai greu un pic asta, levelul ăsta. Mamă, că e și bunicul, și bunicul, și bunicul, și bunicul. Mamă, voi l-ați văzut? Ia uitați-l și că e Hengli. Hengli, mă, ușor, Hengli, eu dau bola câinilor în tine. Uite și pe Granny. Granny, ham-hami. Acum încercăm să scăpăm cu barca dacă putem, dacă nu. Dacă se strânge 2 like-uri, o să facem un videoclip cu fără Granny, dar o să scăpăm cu barca sau cu vaporul. Nu uitați comentarii, că comentariile sunt dezactivate. Să vedem ce... uite electroșocul. Și pom. Și mamă, vine bunelul, vine bunelul. Bunelule, nimica nu pot să fac de tine. Acum vine Granny. Poate reuși să scăpăm cumva. Șt, trebuie să așteptăm. Până acum puteam să fug. Dar dacă ies acum sigur mă prinde. Hai, dacă mă moară asta. Nu e, bă, Granny, ești nebună. Granny, unde te-ai dus, nebunița mea? Ce e aici, nimica? Să încercăm să mergem să aici. Nu e. Încercăm să o luăm cumva sus. Uite. N-are nimic, mai încercăm. Haide acum să vedem. Hârcă nebună, hârcă. Haide să vedem. Okidoki. Nociv. Știi ce facem? Ia fiți atenți aici. Vine groaza după mine, uai, de urâtă, mă, știi. Mâncate arcânii. Ne băgăm cumva sub pat. Uite, o să-mi pun camera aici, dacă mă biză. Nu uitați să lăsați un like și un share și un subscribe. Dacă o să avem 2 like-uri sau un like, nu contează. O să facem și cu bunicul măslar, și cu Granny, și cu profa, și cu proful, cu toți o să facem. Dar trebuie să lăsați și voi un like. Mamă, unde am lăsat eu oare? Ăla, unde mă omoră pe mine? Știu ce fac. Stai să văd ce fac, stați mă, dacă pot să iau. Ăsta. Îmi trebuie shotgun. Unde am lăsat-o shotgun? Știu. Dar să deschid și asta. Să știm că e deschisă. Acum mai belea când urcăm sus. N-are nimica. Mă încercăm o dată și acum o să-i omorâm pe amândoi pe publicitate. Acum o să-i omorâm pe amândoi, fiți atenți. Haideți
Să dăm drumul la treabă. Ziua 3. Acum sigur o să prind. Acum sigur o să-i prind, fiți atenți. Dar de ce lumina așa de mică? Dăm și noi un pic lumina la maxim. Așa e mai bine. Vedem și noi mai bine un pic. Unde e domnul Socherau? Uite pe domnul Socherau. L-ați văzut pe domnul Socherau? Așa arată domnul Socherau. Nu-l enervați pe domnul Socherau, tu și pe hărca. Bă, dar nimica nu pot să faci de asta. Dar știi ce o facem? O să-i împușcăm. Da. Hărcă, uite hărca și hărcu. Bă, cum? S-o băga ca bunicul cu apucături de greni. Chiar ar sta bine lui bunicul în roche. Așteptăm acum să plece și după o să mergem, luăm electroșocul și o să băgăm și încărcătorul și o să-i împușcăm primul ori pe greni, ori pe bunicul. Cred că pe greni, că bunicul e cam sur și nu prea aude. Așteptăm să plece ghebosă. Mamă, că-a pus capcana la ușă. Nu, pe mă scapă dacă poți. Știi cum scapă pe lângă ușă, pe acolo mă duc. Nu o călca. Unde e electroșocul? E fix lângă greni. Copilule, taci, mucles, nu pără. Facem o spira că vine cineva. Am belit-o dacă vine pe aici bunelul. Nu vine, haide-ți-o de sus. Am putea să închidem ușa asta să nu mai vină pe aici? Nu mai pot să o închid. Dacă îi prind aici e bine. De tot. Fiți atenți ce fac. Și de cam de sus. O așteptăm să vină și împușcăm. Hârcu. Bunicul, XXX de son, ripes. Dă-mi asta că-mi trebuie asta. Mersi, fain. Lăsați omul să doarmă cu obosicele. Auzi, dă cheia de la security la tine? Cuțu? Mi să nu vină hârca, uite. Am pomenit de ea și vorbeai de lup și lupul la ușă. Am scăpat de voi. Hârco, dă-te să-mi iau ăla. Hârco. Dacă vreau să încerc să iau cheia de la security. Dar nu mai apucat să o iau. În total e bine că am omorât, am scăpat de iuleac. Până atunci căutăm și noi ceva în casă. Un scoci. Nu știu ce. Aici. Nu umbla cu ușa. Întreb veche de la security. Da, cred că au luat-o cu el. Ia să dăm aici. Asta întreb. Lăsăm pistolul aici. Că 2-3 minute nu mai avem nevoie de el. Cum n-ai bă, coaie? În 4 secunde să fii. Așa de iute. În 5 secunde au înviat. Eu știam că nu vii așa iute. Nu lăsăm până nu ne sequestrează. Dacă ne sequestrează, asta este.
Nu uitați să lăsați un like, un share, un subscribe. Dacă o să lăsați un like, un share, o să mă stabilesc și o să încerc să postez mai multe și mai interesante. Știu unde l-am lăsat, fiți atenți. Aici e Mortus? Ba nu. Aici e Mortus. Iută cum s-o prins, ești nebun. Hai, Hârcu. Hai să ne bătăm. Vrei bătaie? Hai să ne bătăm. Hârcu, hai să ne bătăm, Hârcu. Hai. Și până îmi dai tu, ți-am dat-o eu. Nu ne pupăm, nu. Nu-i voie, pupați, nu. Ia să te dă că ne sequestrează. Acum. Cam acesta a fost vlogul. Nu uitați să dați un like, un share, subscribe și pe TikTok. Pa, pa.